Ana și curajul inimii ei. Când era mică, Ana se îmbolnăvea des. Tuse care nu se mai oprea, febră care a ținut-o în pat zile întregi, bronșite și pneumonii care veneau și plecau ca un musafir nepoftit. Părinții ei o duceau mereu la doctor. Îi dădeau siropuri și pastile, unele atât de amare încât trebuiau amestecate cu miere, dar tot amare rămâneau. Toate acestea, Ana nu se plângea, nu pentru că nu era greu, ci pentru că avea ceva special, o inimă curajoasă. Mereu găsea o glumă, mereu zâmbea, mereu încerca să facă totul mai ușor, chiar și când se simțea slăbită. Își spunea în gând, va trece și asta, și continua să fie copil. Într-o zi, starea ei s-a agravat. Respira greu, febra nu mai scădea, iar de data asta nici glumele nu mai funcționau. Doctorii au spus că cel mai bine este să stea în spital. Mama ei ar fi vrut să rămână cu ea, dar acasă mai erau 2 frați mai mici care aveau nevoie de ea. Așa că Ana a trebuit să rămână singură în spital. Singură? Poate că așa părea. Dar Ana nu era niciodată cu adevărat singură, pentru că avea curajul cu ea. A pășit în spital cu inima strânsă, dar cu ochii plini de hotărâre. Știa că trebuie să fie puternică, știa că trebuie să se facă bine, știa că într-o zi se va întoarce acasă. Și-a făcut prieteni printre ceilalți copii. Se jucau, spuneau povești, desenau împreună, râdeau chiar și atunci când le era teamă. Când venea momentul tratamentului, Ana nu plângea și nici nu mergea încet. Alerga spre injecții, spre medicamente, spre tot ce știa că o va face bine. Nu pentru că nu era teamă, ci pentru că în inima ei mică știa ceva mare. Fiecare zi mă apropie de acasă. Și într-o zi, acel moment a venit. Când a ajuns acasă și-a strâns frații în brațe, cu toată puterea pe care o avea, și-a lăsat obrajii lipiți de ai lor și a închis ochii. Acasă mirosea a bine. Apoi le-a spus povești despre spital, despre prietenii ei curajoși, despre cum frica poate fi mare, dar curajul din noi e întotdeauna mai mare. Și-a dat seama atunci că adevăratul curaj nu înseamnă să nu-ți fie frică. Înseamnă să mergi înainte, chiar și atunci când îți este greu. Așa că, dacă vreodată îți va fi teamă, amintește-ți de Ana, de fetița care a alergat spre vindecare, de fetița care știa că fiecare zi o apropie de acasă. Și amintește-ți că și tu ai curaj, chiar dacă nu-l simți mereu, dar e acolo, în inima ta. Noapte bună!